Bună, sunt Ecaterina. Te aștept cu drag la cursul de hairstyling de la Da Let's Go Cluj-Napoca. Pentru mine chiar a fost o provocare. A fost așa, la început eram între, nu știam încotro să o iau și am venit ca și o oportunitate pentru mine, nu credeam că o să reușesc să fac asta, cu toate că în mintea mea îmi trecea de foarte multe ori mi-ar plăcea să predau un curs la copii, să fac ceva cu elevi, cu copii, și mi s-a părut foarte wow. Adică am venit pentru un interviu, practic, și m-am dus cu altceva de aici. Și mi s-a părut foarte interesant și foarte, așa, fain. Îmi place foarte mult să dau mai departe ceea ce știu. Și îmi place foarte mult satisfacția acelor oameni sau elevi care vin la curs și merg foarte, foarte mulțumiți de ceea ce primesc la curs. Și pentru mine e o mare satisfacție să văd oamenii mulțumiți și merg cu ceva de la mine care o să le fie de ajutor în meseria lor pe viitor. Oricine are deschiderea spre a vrea ceva nou, cel ce vrea ceva, nu știu, îi place să fie creativ, îi place să fie diferit. În meseria asta tot timpul trebuie să fii creativ. Dacă nu ai un pic de nebunie, nu ajungi departe. Tunsoarea o să fie tunsoarea de bază, adică tunsoare pe linie, tunsoare graduare, tunsoare boburile, la 90 de grade, și tunsorile simple ușoare pentru salon. Sunt niște tipsuri care le ajută puțin să aibă timp mai scurt și să și facă o tunsoare ok în salon. Pe partea de culoare am învățat tot, de la structura firului de păr până la colorat, decolorat și alte tehnici mai ușoare pentru salon, de aplicarea vopselii, tot. Spălatul pe cap, până și spălatul pe cap. O să învățăm cum se colorează și se decolorează părul corect. Facem tehnici ușoare pentru a decolora un păr în salon. Să nu ținem foarte multe ore, dar totuși să iasă cu un păr sănătos. Cum să acoperim firele albe, foarte important. Cum să facem o spălare de culoare, nuanțatul după decolorare. Partea de coafuri, ce se cere în ultima perioadă, sunt coafurile cât mai legere. Adică bucle legere, valuri, păr desfăcut. Părul desfăcut mi se pare foarte natural și mă bucur că am ajuns să cerem lucruri simple, să zic așa. Sunt și coafuri mai texturate, care se cer, bineînțeles, când ai un eveniment, gen când ești mireasă, când ești nașă, când ești așa. Dar în mare parte se cer coafurile legere. Și eu cred că în momentul de față ce se cere, aia trebuie să oferi. Nu sunt des lucruri care nu se cer în salon. E foarte important să știi să folosești placa pe păr, să folosești ondulatorul, să știi să usuci părul din rădăcină să aibă volum din perie, să știi să folosești fixativul corect, să folosești produsele de styling corect, să pregătești părul foarte corect înainte de a face o coafură. Finisarea e foarte importantă, să nu arate părul încărcat. A fost fain, chiar mi-a plăcut. Mi-a plăcut că am avut și eu o fată foarte dornică de a învăța. Și am dat toată informația care am simțit că are nevoie la momentul de față. Și ce pot să zic, când vezi că cel care vine să învețe e dornic de a învăța și tu ai mai mult drag de a-i oferi cu cât mai multă informație, știi? Și mi s-a părut foarte wow. Adică eu chiar am fost norocoasă să am fata care a vrut să facă ceva cu viața ei. Sau cu meseria ei, sau ce o să facă ea mai departe.
să rămâi tu la toate informațiile care vin spre tine în fiecare zi, să rămâi tu și când pleci acasă, nu cu tot bagajul care îl acumulezi de peste zi. Am zis că trebuie să fac ceva ce-mi place și am stat eu așa o perioadă cu mine și m-am întrebat ce, nu știam încotro să iau și ce trebuie să fac. Și mi-am întrebat ce îmi plăcea mie să fac când eram mică. Și mi-am amintit foarte bine că nu-mi scăpa nicio păpușă sau nicio chestie care nimerea mâna mea să nu tund sau să nu fac ceva cu ea. Frații mei mai zic și celelalte chestii. Deci eram pasionată de a lucra cu părul. Și am zis, băi, trebuie să încerc, să văd cum e. Și am făcut un curs și ieșind din pregătită să mă duc într-un salon, să lucrez într-un salon, vineri am terminat cursul și luni am plecat la salon. Și am și început să lucrez. Și fac chestia asta de 4 ani. Adică deja a trecut 4 ani. Fac oamenii fericiți. Eu așa văd femeile și oamenii care pleacă de la mine, că sunt oameni fericiți.